Am ratat șansa de a fi buricul pământului, să vină nemții la noi după joburi și să le spunem că sunt doar pentru români. Am pierdut ocazia să ne hrănim cu fructele pădurilor, cu aerul munților, cu brânză, varză, miere, viezure. Am ratat să ne întoarcem la agricultură, să lucrăm pământul strămoșesc, de parcă am fi inspirați de Pol Pot. Am ratat șansa la benzină de 1 leu, să refuzăm banii europeni. Ne simțim acum condamnați să muncim, să reducem decalajele față de vest, să mai creștem salariile, ajunse acum la 78% din media europeană. Ne chinuim cu acest statut ingrat de țară cu venit ridicat după criteriile Băncii Mondiale. Este aproape rușinos că avem autostrăzi cu bani europeni pentru că nu am avut noi cu ce să le facem în cea mai glorioasă perioadă, epoca de aur. Este rușinos că nu suntem nostalgici după o vreme în care această țară producea tot, dar nimic nu mergea. Prețurile erau mici, dar nu se găsea nimic. Eram închiși între granițe. Economia